Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind, în momentul de față, dar și în viitorul apropiat. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală, iar dacă ai intrat aici, cu siguranță ai cel puțin un mesaj pentru sufletul tău. Nu uita că este important ca și tu să acționezi, să nu lași energiile doar să curgă. Bun. În momentul de față, văd aici pe cineva care se află într-o perioadă ciudată a vieții sale. Mai văd și faptul că aveți un punct comun de a construi ceva împreună cu cineva. Văd o conexiune cu zodia Vărsător, zodia Fecioară, zodia Taur. În momentul de față, văd aici o conexiune foarte puternică, da? Cu ideea aceasta de muncă. Poate chiar ai un proiect comun cu cineva. În alte cazuri, văd o conexiune foarte puternică cu o persoană din jurul tău. Te pregătești pentru ceva, lucrezi la ceva anume. Însă, aici avem un 2 de spade care vorbește foarte clar despre un obiectiv pe care tu îl ai împreună cu o persoană. Mai văd însă și o oarecare lipsă de comunicare. Parcă vă înțelegeți din priviri. Pentru tine avem Regina de Cupe, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. În momentul de față văd multă sensibilitate din partea ta. Văd faptul că ai grijă de cineva anume. Îți place foarte mult să fii înconjurat de natură. Poate chiar este o perioadă în care îți dorești să mergi într-o vacanță sau poate ai fost recent. Ești o persoană foarte sufletistă, din ce văd aici. Apoi, cealaltă persoană, Regele de Monede, uite, foarte frumos. Aici avem o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Mai văd și faptul că voi doi aveți grijă unul de celălalt. Văd aici o persoană căreia îi place să mănânce bine, o persoană căreia îi place să se bucure de lucrurile materiale, da? De mâncare, de bani, de un loc confortabil. Și mai văd o persoană care se mișcă foarte greu, cineva care ia destul de greu o decizie. Da? Mai văd o persoană pe care tu în momentul de față te poți baza. Poate să fie un prieten, un coleg, poate chiar persoana iubită. În inima ta avem un 3 de cupe. Este o perioadă în care te bucuri alături de prietenii tăi, alături de familia ta, alături de o persoană dragă ție. Pur și simplu poate chiar te bucuri de viață, de lucrurile mărunte. Văd aici un grup format din 3 ființe, îmi vine să spun, nu neapărat 3 persoane. Da? Tu, persoana iubită și un animal de companie, să spun, sau un copil. Deci este o perioadă în care tu ești destul de pozitiv, văd eu aici. Da? Și te bucuri în relația cu această persoană, te bucuri în această situație. Foarte interesant este că în exterior avem din nou o carte de monede, o carte de pământ. Deci aici e foarte multă apă pe tine, adică foarte multă sensibilitate. Iar aici avem un 7 de monede. Adică văd pe cineva care se simte mulțumit, împlinit în această situație. Poate să fie vorba despre o persoană care poate este matură, poate a strâns bani până acum, însă mai văd aici și pe cineva care se întoarce în viața ta.
Poate să fie vorba despre o rudă sau despre un prieten în alte cazuri. Să vedem în continuare, în mintea ta, 10 de monede. Bun, deci tu aici te gândești la o sumă mare de bani, la o casă, la o stabilitate materială. Tot 10 de monede, să știi că înseamnă și o familie fericită. Deci te poți gândi că vrei o familie. Poate ai un eveniment important în viața ta, o zi de naștere, o nuntă, o petrecere. În alte cazuri văd că ești foarte gânditor aici la o ședință, la o întâlnire cu mai mulți oameni. Apoi avem 8 de cupe. Cineva aici se gândește să renunțe, să dea uitării o perioadă în care a fost mai puțin plăcut. Da? Cineva vrea să dea uitării tot ceea ce a fost rău. Mai văd și pe cineva care se gândește serios să renunțe la o situație în care a investit foarte mult. Poate un proiect care nu funcționează, poate o rudă, poate persoane din jurul tău. Da? Văd oameni care se gândesc serios să renunțe, să abandoneze. Și se îndreaptă cu privirea către tine. Deci cineva să știi că este cu ochii pe tine. Cineva se gândește foarte serios la relația aceasta. Să vedem în continuare și avem 9 de bâte în continuare care reprezintă o oarecare teamă pe care cineva o are. Poate veți fi prinși cu niște activități împreună cu o persoană dragă ție, împreună cu persoana aceasta. Hai să vedem, pentru tine avem pajul de spade. În viitorul apropiat te văd foarte curios. Vei dori să cunoști totul în jurul tău. Văd foarte mult curaj pe care îl vei avea, multă determinare. Poate chiar vei reacționa într-un mod neașteptat. Vei face un mic mare spionaj. Adică te vei interesa foarte mult de persoana de lângă tine. Poate chiar aici vei fi interesat de un domeniu, da? Pentru că valetul de spade este o energie tânără. Să vedem aici. Avem arcana majoră, moartea, care reprezintă o legătură cu zodia Scorpion, dar și faptul că în viitorul apropiat cineva aici își dorește foarte mult o transformare sau în jurul tău apare o schimbare, apare o închidere. Cineva vrea să închidă o etapă, așa cum am spus, pentru că deja se gândește și să meargă spre un nou început. Da? Să vedem în continuare. În inima ta tot o energie tânără a ieșit, o energie pozitivă. Avem pajul de cupe. Tu vei avea o creativitate specială în viitorul apropiat. Văd aici noi emoții pe care le vei simți. Mai văd și o conexiune cu o persoană mai tânără pe care tu o vei avea în viitorul apropiat. Simt eu că această schimbare maturizează această relație sau, în alte cazuri, este vorba despre o nouă etapă care cumva îți oferă ție o siguranță. Da? În continuare, avem 4 de monede. Cineva aici va fi foarte sigur pe propria persoană privind relația cu tine. Cineva nu va dori să-ți dea drumul, însă se accentuează foarte mult această energie de stabilitate. Da? Ai în jurul tău persoane puternice, persoane frumoase pe care tu te poți baza. Mai văd aici și faptul că în viitorul apropiat vei intra în contact cu o persoană foarte sigură pe ea, care trece printr-o perioadă de schimbări. Adică persoana asta poate își schimbă locul de muncă, își schimbă atitudinea, își schimbă viața. Da? Și să vedem în continuare. Din nou avem o energie tânără, o energie frumoasă, un paj de bâte. Văd aici că în viitorul apropiat cineva va avea o foarte mare speranță în legătură cu tine. Și avem 3 de monede. În viitorul apropiat văd că vei primi o veste bună privind niște colegi de la locul de muncă.
Sau, dacă ești o persoană singură, vezi că este cineva în jurul tău care te urmărește. Este o persoană care te apreciază mult pentru ceea ce faci. Poate să fie un prieten sau cineva din jurul tău. Însă mai văd aici și foarte multă încurajare pe care tu o vei primi privind un examen, privind ceva ce trebuie să înveți. Sau foarte multă încurajare pe care tu aici o primești privind ceva la care lucrezi. Foarte interesant. Hai să vedem și un mesaj, un sfat din partea acestui oracol pentru tine. Sfatul este să spui că îți pare rău. Așa cum spuneam, aici este clar că cineva este nevoie să depășească o etapă. Da? O etapă. Să mai vedem încă un mesaj important pentru tine. Da? Și ți se spune de asemenea să eviți bârfele, să eviți discuțiile, pentru că nu tot ceea ce pare este adevărat. Da? Nu tot ceea ce pare este adevărat. Este timpul să te înalți deasupra tuturor veștilor care apar. Și ți se spune clar să riști, să faci tot ceea ce tu simți, pentru că a venit timpul să te înalți. A venit timpul să-ți schimbi viața, a venit timpul să zbori, să te ușurezi, să te eliberezi. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, nu uita să-mi lași un comentariu, să apeși butonul de like, apasă clopoțelul, abonează-te acestui canal, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.